Pentru mine, Mirror Language Competition a fost o experiență din care am învățat foarte multe și am reușit să ajung la performanțe pe care de multe ori chiar nici nu mă puteam gândi. Și, de asemenea, a fost și o experiență destul de dificilă, pentru că am fost pusă în situații în care creativitatea mea a fost testată și, de asemenea, și în timpul interviului a trebuit să îmi controlez foarte bine emoțiile și să mă gândesc care ar fi cel mai bun răspuns pentru o anumită situație. Ceea ce m-a determinat cel mai tare să particip la concurs a fost una dintre cele mai bune prietene ale mele, Diana, care și ea a intenționat să participe și a tras foarte tare de mine să participăm împreună și când ne-am filmat ne-am ajutat reciproc și a fost o experiență foarte bună și pentru noi ca dezvoltarea relației noastre și în același timp mă gândeam că există șansa să particip la o tabără în vară și chiar îmi surâdea foarte tare ideea. Cred că cea mai creativă, dar și cea mai dificilă a fost a doua probă, pentru că inițial când am văzut pe site că trebuie să încarc un videoclip de 60-120 de secunde, mă gândeam că este foarte puțin timp și că nu o să reușesc să comprim tot ceea ce vreau să zic în acel timp. Numai că atunci când m-am așezat efectiv să filmez totul, am realizat că am mult prea mult timp pentru ceea ce îmi propusesem să zic și a trebuit să reevaluez tot ceea ce plănuisem în acel discurs și să-l fac să se potrivească timpului. Principala mea așteptare este să învăț foarte multe lucruri, având în vedere că o să fie și cursurile la universitate, dar și să interacționez cu foarte mulți oameni, pentru că o să fie normal toți cei care vin din România din tabără, dar din câte am înțeles vor fi și elevi din alte țări, cu care chiar sunt foarte nerăbdătoare să interacționez, pentru că mi se pare că o experiență de socializare între diferite culturi este una dintre cele mai speciale forme de interacționare.